Am fost până la Kaufland. Haideți să vă arăt ce mi-am luat. M-am mai chinuit puțin că am mers și pe jos. Laptele ăsta îl folosesc eu ca să-mi fac cafeluța, deci al lapte mai bun, credeți-mă că doesn't exist. Am niște pâine. Le-am văzut asta până acum. Am găsit, am avut pachetele de primăvară cu porc, cu vită. A fost ok și am găsit și pe astea cu pui și la reducere am dat 10 lei pe ele, deci este bombă. Au făcut ăștia alte pachetele, doar că astea nu sunt la congelator, sunt la frigider. Astea sunt cu carne de porc. Așa, am găsit și astea la reducere, deci eu congelate, mi-au dat la reducere, dacă prind ceva interesant. Altele cu sucul de portocale, pentru că fier. Așa, și am găsit din nou la Kaufland cu 7 lei. Astea. Deci sunt preferatele mele și mi-am luat 4. Și o să mă mai duc zilele astea ca să am un stoc de vreo 20, cred. Nu știu, vedem. Am un coleg de best, delicatese, așa se numește. Așa că roi împrășurat. Și îl desfac viarat. După multe ore când n-am mai apucat, desfacem asta. Cu produse. Bă, deci nu suport. Bine, ele sunt bine că sunt așa împachetate. Le despachete și mă întorc. Gata. Am un gem de caise cu lime la chinata. Am pate de potărnice. Pate de porc cu paprika. Am o carne de cerb aici. Carnea asta de aici. Pate de porc secreto iberico, mă rog. Am o cremă de hrib și am dat iar din greșeală, că mereu dau, deci e imposibil să nu dau din greșeală 2 bucăți de ceva. Crema în aceasta de măsline verzi. Adea bună, mi gusta mănânc. Și am primit cadou de la ei, crema asta de ciocolată lor este extraordinară. Și am primit ceai. Bine că mi-am luat infuzorul acela de ceai, de noir bio, șocola. Aoleu, n-are și în română o traducere, nimic? Franceză, nu mersi. Organic black chocolate, raspberry, wow. Mamă, m-au nimerit ăștia ca lumea. M-au nimerit ca lumea. Superb, superb. Și acum o să mai am un pachet de deschis de la Euro. După cum am promis, să vă arăt ce mi-am luat pe Euromarket. Am găsit niște croissante care sunt cu jumătate cu ciocolată, jumătate cu fistic. Am câteva lucruri cu fistic, nu prea mă mor după fistic, ci drept. Luat asta cu ciocolată albă, ciocolată neagră superbă. Fochi este cu apui. Cum mai numește, mă, ăsta? Cheesecake. Da. Nu că mănâncă! Nu! Taco, vină coace. Hai, tati, vină coace. Hai, o reușit, vină coace. Partea bună am găsit la bucățele anumite din astea. Ca să nu mai cumpăr tot din asta în cazul în care nu place. Asta este cu tiramisu. Ciocolata asta este cu fistic. Am aici cred că e cu lămâie, nu știu exact. O bucățică de Oreo. Am mix din ăsta de praline. Am luat și cealaltă chestie de la Kinder, chiar dacă e bună sau nu e bună, am zis să o iau. Alte bucățele de bombonele cu fistic, mai mult pentru clientele mele sunt astea. Mi-am găsit un orez de sushi. Încercăm. Am găsit mini. Iată mini. Poate mănânc și este foarte bun la chiciar. Mai scos un mic. Așteaptă-le. Pentru niște experimente mi-am luat și astea și am găsit așa. Ăștia înainte aveau la Mega Image, nu știu dacă mai au chipsurile astea de la Lay's, dar mi-au plăcut foarte mult. Am găsit puse mici așa. Ia uite, așa am primit de la ei, de la Samyang. Bețișoară, abia aștept. Ăsta, la roze, vreau să mi-l comand în Germania și mă costă o grămadă de bani, dar suntem bine, tot suntem bine. De la Pringles, tot așa, la mine cam ce are aromă de smântână este vis. Și mai am pasta, ragu, funghi, salsicie, mă rog.
Buenos! Haideți să facem biscuiții noștri. Oreo plânge pentru că toarna ai mei șapă și nu are voie să iasă afară. Dacă au auzit, să nu vă speriați. 113 grame de unt, 60 de grame de biscoff, cremă aceasta de la Lotus. Înainte, pregătim 7 biluțe de câte o lingură de cremă de asta de biscoff și o băgăm la congelator ca să facă biluțe. O să băgăm înăuntru la cookies. O să mai cumpăr aproape, mi se termină. E prea mult ăsta. Oreo, mami, mă, nu-i voi afară, cu dragostea mea. Mundul mare statul cere 50 de grame de zahăr alb cu 150 de grame de zahăr brun. Vă spun sincer să fiu că nu o să bag atâta. O să bag doar 75 de grame de zahăr. Mi-e greu să bag și atât, dar o să bag, așa ce rețeta. Da. Deci o să bag doar 25 de grame de zahăr alb și 50 de grame de zahăr din acesta brun. O să punem 2 reci, unul câte unul și batem pe rând. O să punem praf de copt, puțină scorțișoară și 270 de grame de făină. Și apoi ciocolată o să punem câtă vreți voi. Ăștia în rețetă pun 180 de grame ciocolată albă, 360 grame ciocolată neagră. Nu pun atât de multă, pun așa la ochi. Pentru că am pus mai puțină ciocolată, o să pun și niște biscuiți de la Biscoff cu vanilie. Bun, și acum luăm bucata noastră de biscoff congelată și o să înfășurăm așa. Și băgăm la 200 de grade timp de 13-15 minute. Arată frumos biscuiții mei. Mie mi se par suficient de dulci, dar cred că să mai aveți nevoie voi să puneți cu 30 de grame mai mult zahăr decât v-am spus eu. Facem plutura. O să vă desfac și unul. Mergem și la lapte. N-aș mai tăpa niciodată un biscuit. Trebuie să fie unul care să mă tenteze, să zic wow.